omul și prost, mai bine e Da, puțin băi, și bine. frate. Băi, fii atent, deci acum, pula mea, că ai venit tu să înjuri, chiar mi se repăcă ăla, dar măcar de-ai fi spus și tu ceva inteligent, dar tu vorbeai să nu adormi, fără nicio exagerare, doar ți-ai auzit vocea până acum. Nimeni n-a râs, cel puțin noi când mai spuneam câte ceva, mai râdea unul, altul, la voi, hai de steaua, La mă. tine râde mă, tau. Băi, ia uzi, Ăla atâta Băi, știu, să-i bag băi, pula în atâta suflet. știe, băi, frate. Să-i bag pula în suflet. Băi, copilul, câte clase ai, mă? Hai, Acum mai mulți ca tine și ca mă. Două ca avionul. ia uzi iar cu măta, băi, ești prost. Asta știu ăștia, mă, atât ce să le cerem pula mea, nu vezi că ăla are poze cu frunze la Avatar, ăla are poză cu Selena Gomez sau cu cine pula mea are, ăla... Mai au și un copil Nu de mai- 2-3 ani pe aici, Da, numai avatarele lor spun, multe despre ei. da. Ce pula mea, mă, să mă uit la unul Gabriel care are față de handicapat. Uite, băi, boule, noi avem poze cu noi, bine, Ovidiu n-are, dar asta e, că nu... Bă, nici tu n-ai N-am văzut avut în gură. timp să-și spună, că el și-a pus pe Facebook, dar orice caz. Noi Nici avem tu poze n-ai cu noi, poză, păi de ce mă. pula mea n-aveți? Bă, nici tu n-ai poză. Poftim? Nici tu n-ai poză. Păi ia bagă-mă la prieten, să vezi că am. Păi aici de ce n-ai? Poftim? Păi aici de ce n-ai? Păi dacă nu mai ai la prieten, băi, sclav, nu înțelegi? Bă, dă Băi, nu mă, băi, nu-l duce capul, lasă, Hai nu de încerca pula. să-i explici când omul nu poate mai mult de ce îi impui pretenții. Când el e redus mental, nu te uiți, că nu e în stare să scoată două cuvinte coerente, el știe doar măta pe măta și cu măta. Ce Eu? vrei mai mult de la el? Ce Lasă-l, păcat, pula mea, te- prostia lui. Eu, mă? La Gabriel ăsta e el mai penal de să-mi dau. Îl mai penal, ia uzi, băi, nici cu limba română nu stai prea bine, dar cine sunt eu să știu? la îi zice lor atunci că, bă, găsește-ți cuvintele întâi și scrii după aia împreunat. Uite-l el, uite-l, după aia te Băi. exprimi. Nu încerca să-i corectezi, că oricum e izvai de capul Nu, lor. dar nu, n-am, N-ai ce, frate, n-ai degeaba. băi, Uite, copii, ascultă, voi nu ești de- reprezentați nici când negru sub unghie, mă, sunteți pământ de flori, înțelegeți? Nu impresionați cu absolut nimic, nu demonstrați nimic. Bine, demonstrați ceva, îmi pare rău, prostie absolută, dar caracteristică țiganilor de mahala, așa, nu orice țigan, că cel mai bun prieten al meu, drept să vă spun, este țigan, dar voi sunteți proști, țigani de aia, ne spălați. Da, sigur. Nu, sigur, foarte sigur. Tu nu ești în stare de nimic, băi, copil. Să Mai știi și furat tu. în cur de cât e măta în gură, mă. Uite, Băi, frate, bă, că prietenul vostru nu prea le are cu limba română sau cred că nici voi nu prea le aveți. no, Dacă a scris- ce rost are? Dacă a scris el gândește cu cap, Gândește. gândește cu cap. Băi, el mai gândește cu o Da, mână a scris- câteodată, mă, când e A scris nervos, cu mai ia aia o mână și împreunat, gândește. uite și tu. Ia. Da,